nu vezi nimic care să fie înrudit cu războiul. Sunt reale și se întâmplă în acest moment în Ucraina, din păcate, spre periferia orașului. Foarte multe primării care spală bani, cel puțin așa spun oamenii de acolo. Doamnele vând pui. Nu cred că mai găsiți așa ceva nicăieri în lume. Am filmat momentul în care o clădire a explodat, a fost atacată de drone. M-am săturat pur și simplu. Acolo oamenii s-au comportat cel mai ciudat. Orașul unde nu m-aș mai întoarce. Nu înțeleg de ce fac risipă de curent. Oamenii se distrează. Am ajuns și anul acesta la Marea Neagră. Păcat că plouă. 86 de lei. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit, bine ați revenit în Ucraina, în Odessa mai exact. Se aud generatoarele, nu avem lumină, plouă, din păcate. Nu știu dacă o să reușesc să filmez ceva astăzi. Nu am avut intenția să mai ies pe stradă când am văzut vremea, pentru că a plouat foarte, foarte tare până acum. S-a mai oprit puțin, așa că mi-am făcut curaj. Nu știu ce vlog o să iasă, doar că v-am promis că o să filmez ceva și aici, așa că ne plimbăm, o să mergem, sper să ajungem și la mare. Suntem în centrul orașului, așa că vedem ce se va întâmpla. Rămâneți până la final, iar dacă încă nu v-ați abonat la canalul de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut în continuare. Nu uitați să apăsați butonul like și să apăsați pe clopoțelul de la YouTube, pentru că în felul acesta primiți notificări, sunteți înștiințați de fiecare dată când postăm un vlog nou. Avem cazarea chiar lângă autogară, pentru că mâine dimineață avem autobuz, plecăm din Odessa, plecăm din Ucraina, ne îndreptăm către următoarea destinație, dar asta o să vedeți în vlogul următor, în vlogurile următoare. Văd foarte mulți oameni ai străzii în această zonă, foarte multe persoane care caută prin aceste containere. Acum ploaia i-a mai fugărit. Pe lângă asta văd că au făcut curățenie și miroase a clor pe aici, a detergent, au spălat, au făcut curățenie, doar că aseară era un dezastru. Foarte multe persoane care consumau substanțe interzise, tocmai spuneam de cei care folosesc substanțe interzise. Omul avea o seringă în mână. Sunt și aici foarte multe persoane care au nevoie de ajutor. Priviți cum dorm în ploaie. Nu sunt pașnici deloc, pentru că fac scandal. O femeie care s-a întins pe trotuar, aproape pe trotuar. Nu este tocmai sigură această zonă din jurul pieței Privoz, iar din câte am înțeles, Odessa ar fi al doilea cel mai periculos oraș din Ucraina, așa că seara prin această zonă nu este indicat să mergi. Văd că ploaia a revenit, începe din ce în ce mai tare. Asta este. Filmăm ce se poate, facem o plimbare, vedem care este viața, cum trăiesc oamenii în 2024, în august, la sfârșit de luna august. Cred că atunci o să vedeți voi vlogul. Aici, în momentul în care nu ai electricitate, nu ai nici apă, nu avem apă, nu avem curent, situația nu este tocmai plăcută, dar nu este atât de tragică ca în celelalte orașe din Ucraina, în celelalte orașe pe care le-am vizitat. Iar dacă nu ai vizita alte locuri din această țară și ai venit doar aici, ai crede că nu există război, îi înțeleg pe cei care urmăresc un anumit tip de conținut, văd anumite imagini și spun că nu este război, pentru că în momentul în care ajungi aici nu vezi nimic care să fie înrudit cu războiul. Doar dacă ieși din oraș sau mergi spre port, unde sunt militari, unde sunt persoane care păzesc acest oraș. În rest, totul este normal, oamenii se distrează, viața decurge într-un mod normal, cu excepția lipsei de electricitate și a urmărilor create de acest inconvenient. Eu vorbesc din punct de vedere turistic, pentru că în momentul în care locuiești aici, cu siguranță lucrurile se schimbă, dar dacă ajungi în acest oraș ca turist, nu ai probleme, nu s-au auzit alarme. Aceasta este a doua zi, de fapt avem 3 nopți aici, am ajuns acum 2 zile, am avut de editat, nu am reușit să ies să filmez.
Cu toate că și ieri a plouat aproape toată ziua, dar alarme zero, nu am auzit absolut nimic și suntem în centru, la etajul 9. Dacă ar fi fost, cu siguranță le-am fi auzit. Așa că situația este destul de calmă în acest moment. Dacă vremea ne permite, ajungem și la plajă, ajungem și în locul unde sunt tinerii, dar din câte am văzut și anul trecut, lucrurile cred că sunt normale și acolo, pentru că și atunci oamenii se distrau. Cred că acum este cam același lucru. Ce s-a schimbat față de anul trecut? Cred că acum sunt mult mai multe persoane, mult mai mulți turiști, pentru că nu mai găsești atât de multe cazări disponibile. Anul trecut găseai foarte multe, dar acum lucrurile s-au schimbat, iar prețurile, cel puțin la cazări, sunt ceva mai mari. Dacă ar fi să fac un top al orașelor preferate din Ucraina, al orașelor pe care le-am vizitat până acum din Ucraina, Odessa, cred că s-ar clasa pe locul 3 sau 4, ar fi Kiev, Lviv, Odessa, după care Kharkiv. Sunt cam la egalitate, Odessa și Kharkiv, din punctul meu de vedere. Aici vorbesc strict din punct de vedere al preferințelor mele, după care restul, Dnipro, da, poate fi Dnipro, următorul, Zaporozhia, Kherson, oricum toate sunt pe aceeași lungime de undă, toate celelalte sunt sărace, inclusiv Mikhailov. Cred că acela este cel mai sărac oraș pe care l-am văzut până acum. Aici avem piața. Știu că în vlogul trecut v-am spus că nu o să vă mai prezint piața, dar trecem puțin prin ea. Nu de alta, dar poate se mai oprește ploaia, pentru că începe din ce în ce mai tare. Când rămâi mai multe zile într-un oraș, poți să aștepți, poți să filmezi în altă zi, atunci când ploaia se oprește sau când vremea este favorabilă. Ei bine, când rămâi 2 zile, nu ai timp, asta este. Filmezi ce se poate, cum se poate. Cam așa arată piața din Odessa în 2024, prânz, vin. Dacă ajungeți pe aici, trebuie să vizitați această piață, pentru că nu cred că mai găsiți așa ceva nicăieri în lume, atât de multe produse într-un singur loc, atât de multe produse diversificate într-un singur loc. Un alt lucru, nu trebuie să-ți fie foame în momentul în care ajungi aici. Șoric, șuncă, foarte bine, uiți coada la doamna aici. Uiți cum arată. Arată foarte bine. Văd că au și frigidere. Sunt și locuri unde salamul este ținut în frigider, dar foarte puține astfel de locuri. Totul este așezat pe tarabă. Bănuiesc că sunt uscate, sunt afumate și nu au cum să se strice, pentru că altfel nu li s-ar permite să vândă astfel de produse. Nici la piață situația nu este tocmai plăcută. Cu toate acestea sunt foarte multe persoane aici, vedeți câtă lume, iar această piață este foarte mare. Nu o să ne axăm pe prețuri, doar trecem, aruncăm o privire și cam atât. Vedem cum arată, care este situația. După cum puteți observa, lucrurile sunt normale, oamenii fac piața. Repet, nu ai crede că există un război. Fix pe acest lucru se bazează și iubitorii de propagandă. Folosesc aceste imagini în folosul lor. Pepenele este 15 grivne kilogramul, 55 castraveții, 30 pepenele galben, afine 130, cartoful 26, 25, ceapa 25, morcov 30, 30 de grivne. O să vă pun câteva prețuri și pe ecran. Poate că sunt persoane care nu au văzut clipul de anul trecut de aici. Porumbul între 10 și 20 bucata, roșii la 35, văd afine și la 100 de grivne, roșii 30, 50 cele mai mari, kilogramul, dovlecei la 35, morcov 30, vedeți cum arată. Acolo în stânga, dacă mi-amintesc eu bine, ar trebui să găsim pește.
doar că data trecută nu era, aveam doar pește afumat. Aprovizionarea a fost întreruptă din cauza războiului și aici avem ceai, cafea. Vedeți cât pește afumat. Nu vă dați seama cum miroase pe aici. Aici avem creveți. Toate tipurile. Nici acum nu stau atât de bine la capitolul pește proaspăt. Avem ceva, dar foarte puțin. Crab, sturion, macrou. Cred că avem și somon. O bunicuță care vinde ceaiuri, cred. Busuioc. O alta vinde pătrunjel. Acolo vinde fasole, doamna. Acolo în față ar trebui să avem carne proaspătă. Aruncăm o privire și acolo, pentru că ploaia încă nu s-a oprit. Priviți carcase de vită aici. Să-mi spuneți cum vi se pare această piață? Ați vizitat o piață mai mare ca aceasta? Vi se pare igienic modul în care este depozitată, între ghilimele, această carne? Pot să vă spun că este curat, nu miroase urât, dar vreau să știu ce credeți. Vreau să vă aud părerile în comentarii. Poți să-ți alegi ce bucată vrei tu, ca în orice piață de altfel. Văd și foarte multă șuncă, arată foarte, foarte bine. Ce drept îmi este și foame, aș mânca de toate acum. Aici poți să iei carne tocată, din nou carcase foarte mari. Nu înțeleg exact prețurile, între 500 și 700 de grivne bucata sau kilogramul, nu știu exact să vă spun. Bineînțeles, murăturile nu au cum să lipsească, varză, castraveți, toate tipurile, orice vă trece prin cap. Aici doamnele vând pui, avem și gheare. O să mergem mai departe, chiar dacă ploaia nu s-a oprit. Nu are rost să rămânem toată ziua în piață. Vedem ce reușim să facem. Ne-am teleportat în zona de litoral, am ajuns în Arcadia. Cam așa se prezintă această zonă în momentul de față. Plouă, nu vrea să se oprească. Din câte văd, lucrările continuă. Dacă anul trecut aici nu se lucra, aceste lucrări erau stagnate, acum văd oameni acolo sus care lucrează. A început și fântâna. Cu toate că oamenii sunt pe generatoare, nu înțeleg de ce nu fac economie, de ce nu opresc aceste fântâni. Vedeți, oamenii lucrează acolo, se construiește. Nu înțeleg de ce fac risipă de curent în condițiile în care oamenii se chinuie pentru că sunt lăsați pe întuneric, se aud generatoarele peste tot. Este foarte frumoasă această zonă, mie îmi place. Ajungem imediat și pe plajă, vedem care este situația. Toate aceste restaurante, terase, toate sunt deschise, spre deosebire de alte orașe unde rar vedeai afaceri deschise. Nu mă refer doar la Harkiv. Aici totul funcționează. Suntem în plin sezon. Vremea face ca să nu fie atât de multe persoane. Aici oamenii alimentează un generator. Sunetul pe care îl aude mai bine de 30 de zile, nu cred că vreau să mai aud așa ceva. M-am săturat pur și simplu. La un moment dat toate aceste lucruri te afectează. Nu are cum să nu te afecteze. Aceste generatoare sunt după buget. Am ajuns la Ibiza. Nici nu vreau să mă gândesc la cum se simt acești oameni, prin ce trec. Am ajuns și anul acesta la Marea Neagră. Păcat că plouă, vremea nu este de partea noastră, apa nu este tocmai curată. Din păcate plouă din ce în ce mai tare, așa că o să mergem mai departe. Nu avem cum să mai rămânem aici, nici umbrelă nu am. Mare lucru nu e de văzut pentru că sunt foarte puțini oameni. Terasele sunt pline, restaurantele sunt pline. Oamenii cam asta pot face aici pentru că au ghinion, atât eu cât și ei. Cum să vii un weekend la mare și să plouă în ambele zile. Este trist, dar se poate întâmpla. Nu doar că ploaia nu s-a oprit, bate și vântul, este frig, am ieșit să mâncăm.
Cred că vom încheia clipul în Chișinău, avem o scurtă escală acolo. Poate că vom filma câte ceva, pentru că aici, din câte se pare, nu avem cum să filmăm. Pur și simplu plouă non-stop și mai este și frig. Mergem să mâncăm, după care mă întorc la editat, va trebui să editez și mâine, ajungem mâine pe la 2? Cred că pe la 2-3, dacă totul este bine, dacă vremea este de partea noastră, o să filmăm câte ceva acolo, o să încheiem acolo și vreau să vin și cu o concluzie la această aventură din Ucraina, pentru că am promis că o să vă spun câteva lucruri, așa că o să discutăm mai multe ceva mai târziu, pentru că aici pur și simplu nu se poate. Aici oamenii vin și își fac proviziile cu apă. Este gratuită, pentru că, așa cum vă spuneam și la începutul clipului, apa lipsește în momentul în care nu există curent, nu există nici apă. Tot e bine că ai de unde să iei și nu rămâi fără apă. Cam asta ne-am luat noi. Avem și desert de această dată, cred că un fel de clătită cu brânză și dulceață. Aici avem pește, carne de porc, un fel de șnițel, salată, legume. Andrei aici are cam același lucru, dacă are și cartofi pai, și un alt tip de salată cu ciuperci. Am plătit 776 de hryvnia, care înseamnă 86 de lei, 17 euro pe tot ce vedeți aici. Îmi spuneți cum vi se pare. Legumele arată extraordinar. Sunt curios să văd ce fel este carnea. Localul de nota 10. Totul este foarte bun, salata este puțin sărată, iar aici am greșit, nu avem carne de porc. Avem ficat de pui. Este pentru prima dată când mănânc așa ceva. Cam așa arată localul. Foarte frumos. Aici avem ciorbe. Gata, prieteni, ne-am teleportat în Chișinău. Din păcate, și aici planurile ne-au fost date peste cap. Ar fi trebuit să ajungem la prânz la ora 13, dar am ajuns la ora 19, pentru că am stat foarte multe ore în gară. Am făcut un vlog cu ce s-a întâmplat acolo, așa că vă invit să-l urmăriți. Nu cred că mai avem timp să vizităm foarte multe lucruri din oraș, pentru că va trebui să ne trezim dimineața, avem un zbor către următoarea țară. Așa că o să încerc să mai adaug câteva lucruri pe scurt cu privire la aventura din Ucraina, după care încheiem acest vlog. O să-l facem ceva mai scurt. Aceasta este situația. Nu de fiecare dată iese așa cum ți-ai dorit, așa cum ți-ai programat. Chișinăul este neschimbat, nu s-a schimbat mai nimic de ultima dată când am fost aici. Acum cred că un an de zile am fost în Republica Moldova. De această dată nu avem cazare în centru, ne-am luat ceva mai spre periferia orașului pentru a fi mai aproape de aeroport. O piață în această zonă care tocmai a închis. Au mai rămas câteva persoane care vând câte ceva pe afară. În Odessa am filmat piață, aici am ajuns și vă filmez tot piață, dar asta este. Oamenii vând legume, fructe, ca la piață. Același lucru și aici, foarte multe persoane în vârstă. Un lucru pe care am uitat să-l spun în vlogurile din Ucraina, am tot zis că o să vorbesc despre asta, dar am uitat. Foarte multe persoane din Ucraina sunt deranjate de anumite lucruri care se petrec pe teritoriul acelei țări, mai ales în orașele sau satele din apropierea frontului. Sunt foarte multe primării, foarte multe persoane din instituții publice care spală bani, cel puțin așa spun oamenii de acolo, pentru că sunt foarte mulți bani investiți, băgați în spațiile verzi, adică am văzut cu ochii mei persoane care plantau flori, îngrijau parcurile la 20 de kilometri de front, într-o zonă unde armata din Rusia avansa și oamenii de acolo spuneau că e doar o noțiune de timp până când armata va intra în acele orășele, chiar și în apropiere de Zaporizhia, chiar și spre Kherson, în sudul
Ucrainei se întâmplă aceste lucruri. Foarte multe persoane plantează flori în orășele, în intersecții și nu și-au rostul, adică sunt foarte mulți bani care se spală prin această metodă. Bani care, spun oamenii de acolo, ar putea fi folosiți în folosul armatei sau în folosul comunității. Din păcate, mafia, își spune cuvântul, mafia există, este peste tot și profită de aceste situații delicate, de aceste situații tragice, pentru că oamenii acolo mor, iar ei sunt cu gândul la bani, cum să facă mai mulți bani. Au apărut foarte multe imagini peste tot, soldați care sunt revoltați de aceste lucruri, sunt filmulețe cu ei, cred că și pe YouTube, dar găsești pe Telegram, găsești peste tot și nu este propagandă rusă, pentru că sunt foarte mulți vloggeri ucraineni care discută despre asta, care prezintă imagini, sunt vloggeri care nu au nicio treabă cu Rusia, așa că aceste informații sunt reale și se întâmplă în acest moment în Ucraina, din păcate. Oamenii fac orice pentru a-și umple buzunarele și profită de această situație. Văzusem imagini cu un soldat, cred că o să pun imaginile aici pe YouTube, dacă e să am voie, pentru că subiectul este sensibil și nu vreau să pierd monetizarea din această cauză, pentru că se întâmplă. Un soldat care filma și vorbea despre asta, cum în spatele lui oamenii plantau flori. Bine, oamenii aceia nu aveau nicio vină, pentru că ei erau angajați, oamenii de la Spații Verzi, dar plantau flori și spunea că la 15 km este armata rusă care avansează și nu există nicio garanție că acel oraș va fi în siguranță. Din contră, el spunea că în maxim o săptămână armata rusă va fi acolo și va face prăpăd. Cu toate acestea, oamenii plantau flori. În rest, după cum v-am mai spus, în continuare situația este grea, doar că nu în toate orașele greutățile sunt la același nivel. Spre exemplu, în Odessa oamenii o duc foarte, foarte bine dacă e să comparăm cu cei din Kharkiv, Kherson sau Zaporizhia, zone pe care le-am vizitat, vorbesc strict de zonele pe care le-am vizitat. Priviți că aici s-a refăcut trotuarul, se văd îmbunătățiri. Uitasem, aici se aude poliția și ambulanța, cred că din 5 în 5 minute, ca în Chișinău, nicăieri. Dacă anul trecut în 3 săptămâni, pentru că 3 săptămâni am stat în Ucraina, atunci am auzit alarmele, sirenele doar în ultimele 4 zile în Odessa. Acum în Odessa nu am auzit nici măcar o dată sirena, dar în rest, cu excepția Liovului, am auzit peste tot, seară de seară. De multe ori situația a fost chiar la limită. Am văzut și o explozie în Dnipro. Am filmat, dacă ați văzut vlogul știți despre ce vorbesc, am filmat momentul în care o clădire, cred că era o fabrică, a explodat, a fost atacată de drone, așa că situația de această dată a fost mult mai tristă din acest punct de vedere. Bine, am fost pe linia frontului, cum s-ar spune, am fost cât s-a putut de aproape de front, fără intervenții, fără să apelez la autorități, la poliție, la persoane locale. Pur și simplu și tu poți face asta, nu te sfătuiesc să o faci, dar poți să te urci în microbuz, în autocar și să colinzi Ucraina în lung și în lat. Dacă nu crezi că aici există cu adevărat un război, te invit să faci asta, pentru că Ucraina este o țară ieftină din toate punctele de vedere, așa că nu ai nevoie de foarte mulți bani, doar că ai nevoie de timp. Țara este mare, distanțele sunt foarte, foarte lungi între orașe și îți trebuie timp și răbdare. Să știți că de această dată a fost mult mai obositor. Bine, am stat și cu o săptămână mai mult, o lună de zile în Ucraina, doar că din punct de vedere psihic te termină, mai ales că am fost și cu Andreea, nu am mai fost singur. În multe situații ea a rămas la cazare, eu am plecat să filmez, am plecat în alte orașe, cum a fost în Zaporizhia, ea a rămas în Dnipro. Acolo alarmele sunau, te trezeau la ora 2, la 3, la 4. Cum venea noaptea, în unele orașe era un chin, mai ales pentru ea, pentru că nu era obișnuită cu așa ceva. Vedeai că îi se face frică, dar aceasta este situația. Trebuie să înțelegeți că oamenii aceia așa trăiesc de mai bine de 2 ani și jumătate și cred că o să mai
dureze până când acest război va lua sfârșit. În Kiev am stat în centru, chiar în piața centrală. Alarma suna fix în fereastra noastră, eram și la etaj și se auzea foarte, foarte puternic. Pur și simplu nu aveai cum să dormi. A sunat prima dată, cred că la ora 10, după care la 1 noaptea, la 2 noaptea, la 4 dimineața și a fost un chin, nu reușeai să dormi, nu reușeai să te odihnești cum trebuie. A fost greu, mai ales pentru Andreea. V-am mai zis, mie îmi place să merg prin astfel de zone. Sunt ceva mai nebun, recunosc, dar este foarte greu, foarte stresant când ești cu cineva. În momentul în care ești singur, ești ceva mai relaxat, dacă pot spune așa. Pe lângă asta, de această dată am fost prin zone unde a trebuit să completez formulare și declarații, că merg acolo pe propria răspundere și că îmi asum tot ce se poate întâmpla, că statul ucrainean nu este responsabil pentru siguranța mea. Toată lumea mă sfătuia să nu merg în acele zone, autoritățile, poliția, pentru că aveai controale, nu poți să intri cum vrei tu în anumite orașe. Toți mi-au spus că nu este indicat să merg acolo. Cu toate acestea, eu am filmat, am făcut vloguri, nu recomand să faceți ca mine, dar trebuie să îți asumi când faci anumite lucruri. Pe lângă asta și atunci, în acel moment, situația devine mai complicată în momentul în care ești cu cineva, pentru că știi că soția rămâne la 100 de kilometri departare, iar ție ți se poate întâmpla orice și da, trebuie să te gândești de 2 ori, pentru că nu ești singur, mai ai o responsabilitate. Pentru că ați văzut și voi cum transmit jurnaliștii din acele zone cu veste antiglonți, cu cască, merg acolo, chiar și unii vloggeri merg acolo cu armată, cu pază, cu protecție. Eu am mers singur, fără să cunosc pe nimeni, fără să discut cu nimeni, pur și simplu m-am comportat ca un simplu cetățean, m-am urcat în autobuz, mi-am cumpărat bilete online pentru că de la ghișeu este mai greu, puțini sunt cei care vorbesc engleză. Prin anumite zone să știți că am dat peste persoane care înțelegeau engleză și nu voiau să vorbească. În Mykolaiv am fost cel mai dezamăgit, cred că a fost orașul care mi-a dat senzația că nu vrea străini, că nu neapărat turiști, pentru că acolo erau și foarte multe persoane care ajutau, care veniseră cu ajutoare umanitare și s-au comportat într-un mod ciudat cu noi în momentul în care vedea că nu îi înțelegem și că nu vorbim limba. Acum pot să înțeleg în anumite situații, mai ales în situația în care orașul acela este la un pas de front, pot să înțeleg, dar pe de altă parte nu pot înțelege, pentru că tu ai nevoie de ajutor și te comporți în modul în care te comporți cu străinii, adică toți străinii care erau acolo veniseră să ajute într-un fel sau altul, nu era nimeni acolo de plăcere, nu era nimeni în vacanță, pentru că nu ai ce vacanță să-ți faci într-o astfel de zonă unde sună alarma din oră în oră, unde ai 2 ore de lumină pe zi. Acolo oamenii s-au comportat cel mai ciudat. Orașul unde nu m-aș mai întoarce, Mykolaiv, cu toate că gazda noastră este o persoană extraordinară, ne-a ajutat cu foarte multe informații, dar în rest oamenii erau ciudați. Taximetriștii nici măcar nu au vrut să ne ia. Am mers, dacă ați văzut vlogul cu drumurile pe care le-am făcut prin Ucraina, ați văzut că am mers undeva la 4-5 km pe jos cu bagajele în spate, pentru că pur și simplu taximetriștii nu au vrut să ne ia. Nu am înțeles exact motivul. Am rămas 3, cred că 4 zile acolo, pentru că am fost și în alte orașe din acea zonă, iar cu taximetriștii nu am avut cum să ne înțelegem, nu au vrut, pur și simplu nu au vrut să ne ia. În momentul în care am plecat în autogară, am găsit un domn taximetrist care s-a oferit să ne ducă până în Odessa cu o Tesla, ne-a cerut o sumă fabuloasă și voia să ne ducă. În rest, ne-am deplasat cu
autobuzul, cumpăram bilete și circulam cu autobuzul. Domnul de pe autocar extraordinar, o persoană extraordinară, l-ați văzut în vlog, așa că nu are rost să repet lucrurile, dar per total, în toate aceste orașe, oamenii din Mykolaiv mi s-au părut cei mai retrași. Haideți să folosesc acest termen. Să o luăm prin cartier, pentru că pe afară, știți cum e, pe afară e Vopsi Gardul, înăuntru Leopardo, celebra zicală. Așa că haideți să vedem cum se prezintă Chișinăul mai spre periferie, cum se prezintă aceste cartiere prin interior. Un lucru pe care l-am observat în această zonă, se vorbește mai peste tot în limba rusă, mai ales în cartierul unde suntem noi cazați, nu știu exact cum se numește, dar aici, cu mic cu mare, toți vorbesc în limba rusă. Eu nu zic că e ceva greșit faptul că acești oameni vorbesc în limba rusă. Fiecare om este liber să vorbească în ce limbă vrea, cu atât mai mult în limba natală. Să revenim la Ucraina. Problema e că dacă nu spui lucrurile atunci la fața locului, le uiți, îți aduce aminte pe parcurs doar că e prea târziu pentru că vlogul s-a încheiat. Cred că cel mai bine ar fi să fac un live într-o zi pe YouTube și voi să veniți cu întrebări, așa reușesc să vă răspund în timp real și lucrurile se schimbă. Pentru că acum, mai ales după atâtea ore de drum, ideile au fugit, oboseala își spune cuvântul. În concluzie, situația în Ucraina este complicată. Știu că repet, dar aceasta este realitatea. Oamenii încă mor acolo pe front sau prin orașe. Ați văzut ce s-a întâmplat în Kiev, s-a întâmplat fix în momentul în care noi am plecat, la 2 ore după ce noi am plecat din acea zonă, noi am plecat din Kiev spre Kharkiv și eram la aproximativ 400 de metri de locul unde a căzut acea rachetă sau au căzut acele rachete, pentru că au fost mai multe. Am avut noroc. Bine, nu cred că eram afectați pentru că eram departe, 400 de metri, totuși sunt 400 de metri, nu cred că clădirile de acolo, nu cred că blocul unde am fost noi cazat a fost afectat. Cu toate acestea, la acea oră, cu siguranță noi nu eram afară, pentru că ieșim de obicei după ora 10, după ora 11, dar s-a întâmplat fix după ce am plecat de acolo. Așa că o să închei acest vlog aici. Abonați-vă la canalul de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum și apăsați clopoțelul. În acest fel YouTube vă notifică în momentul în care postăm un vlog nou, știți, în momentul în care intrăm live, știți, și puteți intra și voi pentru a discuta, pentru a pune întrebări. În acest fel interacțiunea este mult mai plăcută, pentru că nu stau să vorbesc cu o cameră și voi să-mi răspundeți peste 2-3 zile. Îmi puneți întrebări în timp real și fac tot posibilul să vă răspund. Așa lămurim foarte multe lucruri cu privire la Ucraina, la ceea ce se întâmplă aici, pentru că sunt foarte multe lucruri de povestit. Am văzut foarte multe lucruri interesante, dar este greu să stai și să povestești totul cap-coadă, pentru că foarte multe lucruri le uiți, se acumulează foarte multe informații și treci cu vederea anumite aspecte poate importante. În momentul în care cineva te întreabă, răspunzi, lucrurile stau puțin mai diferit. Tot în descriere și în primul comentariu o să vă las și link către contul meu de Instagram. O să anunț și acolo de fiecare dată când intru live, o să postez pe story în timp real. Schimbăm puțin, lucrurile, pentru că, ce drept, am neglijat unele platforme, am neglijat Instagram, TikTok. Vreau ca din această toamnă să schimb puțin și să mă ocup și de ele. Cam atât. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest clip cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul de YouTube dacă încă nu ați făcut-o, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut în continuare. Până data viitoare, numai bine!